domnilor, haideți să-l primim cu aplauze puternice în platoul La Umor pe Paul Sokol. Sokol. Hei, salut, salut! Ce vrei să ne zici, Sokol? Mulțumesc de întrebare, prieteni. Asta așa zic, eu sunt Sokol, este despre tine. Vreau să vorbim despre o chestie foarte importantă. Vreau să îngropăm odată pentru totdeauna securea asta dintre Cluj și București. Cum facem asta, Sokol? Mulțumesc din nou de întrebare. Ură. Ură comună. Ce anume urâm și în Cluj și în București? Traficul. Traficul este în ambele orașe. Avem sute de mii de mașini care nu duc nicăieri. La fel cum nu duc nicăieri nici pistele de bicicletă. Nu știu dacă ați văzut, ele la un moment dat încep și se termină brusc, ca viața. Tot așa, pe bicicletă se poate termina viața la fel de brusc. La fel de safe sunt și trotinetele electrice. Doamne Dumnezeule, acele mașinării eco care ne împânzesc orașe ca niște capcane satanice. Acum, pe bune, cât de sinucigaș să fii să zici 10 lei minimum pe trotinetă? Ce-ar fi să pornesc în această călătorie fără cască de protecție, prin mijlocul drumului, fără să respect regulile de circulație? Acum, între noi fie vorba, ce femeie s-ar pun cu glezne goale care merge pe trotinetă electrică prin centru? Nu e nimic ca sexy acolo. De-aia tot timpul, dacă îi vedeți și sunt doi pe trotinetă, tot timpul sunt bărbat cu bărbat sau femeie cu femeie, nu bărbat cu femeie, cum ne-a lăsat Domnul nostru Iisus Hristos pe acest sfânt pământ acic. Corect! Da! Atâta vreme cât am fost ocupați cu vaccin, cu 5G, cu războaie, cu investigații recorder, noi nu am fost atenți când acești anarhiști, antifa, sexo-marxiști ne-au umplut orașele cu trotinetele astea electrice ca să scadă natalitatea și să ne facă confuz din punct de vedere sexual. Scuze, uneori când nu beau mai intră Vadim în mine și... Autobuze avem și în București, sunt și în Cluj. Ale noastre nu iau foc, deci aici am pus la noi. Metrou în București este, în Cluj nu este, se tot face mișto. Noi nu avem metrou, în schimb avem apă caldă. Da, ești cu o mână, ei cu o mână, dai. Mulțumesc, eu am fost Sokol.